Domnul director, nu pot să folosesc cuvântul pensionar, pentru că tot timpul o să fie activ. Stimați profesori, stimați părinți, dragi elevi, în primul rând, e o stare de emoții și de bucurie în același timp. Începe anul școlar. Discutam cu doamna inspector general cât de plăcut este murmurul înaintea deschiderii acestei festivități, murmurul revederii între colegi, între profesori, între elevi și profesori, emoția unui nou început și, sigur, speranța. Văd aici elevii fericiți, se întorc la școală, așa e în prima zi, nu știu dacă va fi în fiecare zi. Părinții care sunt foarte emoționați, nu de în această dimineață, ci de câteva zile când pregătesc copiii să vină la școală. Și, sigur, dascălii. Dascălii care sunt cei care trudesc condițiile grele, dificile din învățământul nostru românesc, dar care își iubesc profesia, își iubesc elevii și care rămân exemple vii pentru noi și care reușesc să ne asigure mai departe nouă Iașului acest brand extraordinar care înseamnă școală. Iașul este un oraș binecuvântat pentru învățământ. Avem colegii de frunte ale României. Avem prima universitate din România și una dintre cele mai emblematice ale acestei țări. Avem o școală bună care este în clipa de față brandul adevărat al acestui oraș. Școala înseamnă pentru mine laboratorul în care construim împreună, repet, împreună viitorul. Și aici vreau să le mulțumesc foarte mult profesorilor. Aveam altceva de spus astăzi la această deschidere a anului școlar, dar două lucruri mă fac să accentuez pe alt mesaj. În primul rând, vorbile lui